Salutare toată lumea, numele meu este Mario și astăzi vom face un nou episod de Roblox. Bine, nu e nou episod pentru că n-am mai filmat Roblox pe acest canal, dar înțelegeți voi. Astăzi avem un invitat special și acela este prietenul meu Florin, este acesta. Salut. Ne jucăm niște murder mystery. Am avut noroc, m-a dat șerif, pot să-l omor, dar nu vreau să-l omor. Nu pentru că o să vă moare și pe mine. Am auzit murderul. Ce? Bine. Nu știm cine este murderul. Trebuie să aflăm, trebuie să-l împușc eu și să o ca să câștigăm. L-am aici pe Flori care îmi dă informații. Nu, Flori. Dacă vă întrebați de ce îi spun Flori, este pentru că așa e porecla lui, Flori. Din nou s-a auzit. Cine este? Ai văzut tu ceva? Cred că acela e. Nu e aia. Am tras din greșeală. Nu știu, am să dau spectate pe el. Uitați acesta. XXX Flori, omul XXX. Foarte mișto nume, ce să zic. Nu știu. Da, poți să le închizi de fapt, da. Păi înseamnă că murderul le închisă. La cine? Poate te respectezi, la cine? Păi asta fac. Acum mă uit. Cineva, Ariana, nu știu. Este o fată cu căciulă, cu bluză mai albastru deschis, una, Taki. Vezi că e în mijloc acolo. Aia e. Bravo. Ce? 100? Level 100, cel mai bun. Bine, deci o sunt pe al treilea. Cum vom aștepta să alegem harta pe care vom juca. Vedeți? Votăm. Hai la office. Ce-mi place mie să fac cum mă joc Roblox. Nu sar pe ele. Inocent. Ce zici? Mi se aude cumva tastatura? Nu. Adică puțin. Dacă mă întrebați de ce arătăm la fel... De cine e șeriful? Eu i-am făcut caracterul. Dar am lăsat pe el să se joace. Cine e murderul? O fi asta. O împinge. Nu? Ăla n-albastru venea după mine. S-ar putea să fie el. Da. Cine știe? Dar Nu stau. Unde să stăm unde sunt bulți? Vino și tu. Bă, dar nu sunt. Care e? Auziți? Ăsta nu e? Cred că nu sunt pare. Cred că e... Nu știu. Cine? Aia e tipa aia, n-alt. Ah. Ura! Cum se vede? Mă doare capul numai. O capă de moarte. O capă de moarte. Să vorbești. Copilul mă știu. Ura! Eu ce level am? Sunt level 29. Da, nu.
Hai de la Hotel 2. Putem? Da. Sau Factory? Hotel. Putem. Hai. Bă, știai secretul ăsta de aici? Unde? Ăsta. Unde ești? Sunt aici, uite aici, sus. A, nu, n-a apucat să văd. Inocent. Inocent. Haideți să vedem ce se va mai întâmpla și dăciul acesta. Așa, ne urcăm frumos. Dacă ar vrea și caracterul meu să se urce frumos pe această chestie care... Da. Ba. Ce? Eu cred că asta cu părul blond de vorbă. S-ar putea, cine știe. Știi cum merge ăsta. Albastru vine după mine, de să știu unde, că vine înainte. Tu unde ești? Sunt sus, la al doilea etaj. Mă bag în floare. Gata, să stau în floare. Dacă aș avea capul, părul verde, de fapt, s-ar fi camuflat complet. Poate poți să-ți faci părul verde în Roblox. Cine? Cine? E una cu ăsta, fără haine și are verde. Aha, aia, au văzut, e jos. Acum e cineva. Hai, da și lui acolo. Eu sunt acolo. Păi vin după tine. Plec. Plec. Aia vine după mine, mai vine. A, nu e ea. Care? Nu e unul aici, săracul. Pleacă? Haide, înapoi. Cum fugim toți de ea. Scoasă cuțitul. Hai da în lift. Ce faci? Nu știu, puteam... Unde ești? Bă, dar tu unde ești? Nu te văd. Sunt la cinema. Ah, hai să ne uităm la film. La ce film ne uităm? Da. Filmește. Aici. Ia, dă drumul. Eu, cel mă! Bagă... Nu știu. Bagă Titanic. Gata. Mamă, ce film frumos. Da, Deci aruncă oamenii cu bani pe jos, se uite. Da. Vezi că ți aude puțin televizorul. Bă, dar șeriful? Ce faci? Nu știu, cred că ori e nab, șeriful nu, și nu știe să facă nimic, ori e afecat. Câte Ce? Nu la pistol. Ai pistolul? Da. Făcu era în cap, 30. Câte minute filmași? Nu știu. Păi cum mă uit? Easy. Stați puțin, băieți. Ia, vină. Tu easy. Nu știu, aici nu mi-arată, adică ba da, de 9 minute. Uite, bă. Uite, știai secretul ăsta de aici? Eu filmez prima oară cu OBS-ul de calculator și nu prea știu să-l folosesc așa că... Nu. Ce? Știai secretul ăsta de aici? Uite, la mine. Ia. Lol. Și ce e aici? Da. Inocent. În 14% să mă dea măr de șansă. Hai, cred că facem și noi meciul ăsta și terminăm, că... Cam mult. Și să nu devină plictisitor, știi ce zic? Asta era să sar în cap. Uite, cineva a feca. Bă, cum filmași? Bă, vreau pe 10 minute.
Hai, nu am mult om și pe asta ciudată. Da. Să ne dea modul între noi. Bă, și dacă e modul Africa? Nu știu. Ori dacă ne dea ori pe mine, ori pe tine Murderer sau Sheriff, gata. Meciul următor. Mă dădu șeriful la început și eu omori pe cineva. Dacă vedem că Murderul nu moare și asta, punem pauză și... uite Murder. Unde? Bacon Man. Bacon Man? Păi în afară că Bacon ce haine mai are? Unde? Alea normale, care le are oricine. Eu nu mai știu, că na. E bacon, man, stai că vă zic ceva, e roșu. Cream că este ceva, bănuț special. Mai e unul ăla, bacon. Și noi avem un fel de păr bacon, dar e galben. Una și mie pistolul. Îl luași tu. Omorul pe aia. Și mi-l dai mie. Mă, câți bănuți, să te ia bănuții. Stai puțin să iau bănuții. Pe toți ia. Ura! Uite-o pe asta, în cutie. Hai că vin, unde? Ia, hai, da. Pune pauză și revenim pe următorul. Stai puțin. Hai să-l jucăm pe tot meci. Ce este? Gata. Cine a tras asta? Bravo. Că-l văd eu după aia. Mărtur, ăla, gata, îl văzui. Că ți apare, mă. Ce fericit sunt. Uite ce față fericită am. Stai că, așa, uite. Am și un las de aur cu chestii verzi și biruțe negre. Hai, da, la Mansion 2. Bine. Mansion 2. Ura. Eu vreau să mă duc din nou chestia aia, că chiar nu știu. Habar n-aveam ce e asta. Ia, două. Ce e? Stă ăla? Hoțul sau ce vrea să zic? Murderer. Bravo. Nu mă omoră. Ei, nu. Glumesc, nu te mor. Acum. Uite-o pe asta, boss. Ce faci? Săracul de tine. Săraca de tine. Nici nu știi că sunt murderer. Sunt prea mulți aceia. Bă, dacă mor șeriful, să-i cheam până eu să... Bine. Omor? Nu omoră. Nu te mor. Hai să spunem cine e șeriful. Care? Nu știu, nu văd. Pune cum spune. Nu scot. Acum. Pe doi într-o lovitură. Cred că e tipul asta. Cum arată? E una cu părul negru. Aha, o văzui. Cred. Bă, dar nu sta părul de mine. E ea. Ia. Nu știe cine. Bă, bata știu. Mă mărâ, bă. Bun, cam atât a fost și cu acest episod. L-am făcut, cred că are 15 minute, mai puțin. Și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!